La nivelul municipiului Focșani, așa, practic mai avem 3 puncte termice unde mai avem un pic de lucru ca să finalizăm lucrările. La PT2, așa, acolo unde care alimentează școala 10, PT2. Practic avem 37 de scări care beneficiază de serviciile acestui punct termic. Mai avem până vineri, suntem în măsură să dăm căldură la toate scările, până pe data de 15, care nu. Pe 15 dăm căldură la toate scările, cele 37 de scări. La PT4 avem 49 de scări. Până vineri dăm căldură. Deci până vineri și la PT4 și la PT8. PT8 este de la Berede, din spatele băncii de dezvoltare, după Cogălnicianu. Până vineri dăm drumul la toate la căldură. Urmând la PT2 și la PT8, la o parte din ele, la o parte din blocuri, să asigurăm apă caldă săptămâna viitoare. Ultimele două puncte termice, ne puteți spune locația lor? Păi, PT2 la școala 10, așa, PT4 e cel după Plepnei, în spatele blocurilor în Alteace. Așa, iar PT8 e cel de la Berede. Deci, PT2-ul, Bulevardul Unirii, blocurile 21, 23, 25, 31, 33, 35, 37, 39, 43, 45 și Arhitect Mincu, blocul 1, 3, 2, 3, 5, 1 bis, 3 bis, 10, 12, 14, 16, 10 bis, 12 bis, 14 bis, 16 bis. Asta e PT2. PT4, 49 de scări, așa, dar intră blocul I plus D, H-urile intră toate de la 1 la 6. Deci tot până vineri dăm drumul la căldură. Iar PT8-ul intră Mareșal Antonescu, blocurile 4, 4 scări, blocul 4, 4, blocul 2, 2 scări. Maior Gheorghe Pastia, blocul 5, 6, 7, 8, 8 bis, blocul 10, cu Cogălnicianu, blocul 10, 11, cu Zavodă 2, 3 și 4, Dimitrie Cantemir, o scară, unde mai am de finalizat. Cam asta este situația la ora asta în municipiul Focșani.